2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, poze de genul. Hai. Genul și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, cu săritura am spus, 8, 9, 10, abdomene și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, flotări, a doua serie și 1, 2, 3, 4, 5, Matei, 6, Matei, 7, capul, 8, 9, sus în picioare și 1, 2, 3, 4, Nichi, 5, 6, 7, Moro, 8, 9, abdomene și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a treia de flotări și 1, 2, 3, 4, 5, Matei, 6, 7, 8, Moroșanu, 9, 10, sus și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pe spate și 1, 2, 3, 4, 5, Ludovic, 6, 7, 8, 9, a patra de flotări și 1, 2, 3, 4, capul, 5, 6, capul, 7, 8, Matei, 9, pe sus și 1, 2, 3, 4, sari, 5, Matei, stai cocoșat, 7, 8, 9, pe spate și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ultima și 1, 2, 3, 4, capul Matei, 5, 6, 7, 8, 9, sus în picioare și 1, 2, 3, sari, 4, 5, 6, vârfurile spre înainte, 8, 9, 10, pe spate și 1, 2, 3, Ludo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, toată lumea scaunel pe perete, toată lumea, hai, spatele drept lipit de perete, 3, 2, v-ați găsit loc? 3 minute și 10, de aici pleacă, stai mai jos, Matei, trage picioarele mai sub tine, Matei, ca să nu-ți alunece, stai cu spatele pe perete, Andrei, așa. Ei, ma ce faci, Achi? Jos, scaunel, 90, coboară bazinul jos, coboară. Aha, altceva, prietene. Coboară bazinul jos. Și tu, Moroșan. Hai, coborâți. Mai jos. Foarte bine, Rutica, acolo. Perfect. Uite-te la Rutica, cum stă. E ca un scaun, de aceea se numește scaunel. Bravo, mă, așa trebuie. Mai sus un pic, o să cazi. Primul care a cedat, ce facem? M-am întors cu spatele? Ce puteai vă dau? 20 de secunde mai avem. V-am pe filmare aici. O să mă uit acasă care a furat, cât a furat și data viitoare recuperăm, ca să știți. 10 secunde mai aveți. Stai jos acolo. 5 secunde mai aveți. Care poate să mai stea după, sus ușor, stop. Care vrea să